Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Pot să-mi face un piculeț de Brawl Stars. Văd că aici avem niște noi eventuri. Oh! What? Nu am văzut asta până acum. Mamă, ne jucăm primul mod. Nu, pe bune, nu am văzut. Hai să dăm pe PSG Cub, dar cred că nu e bun asta. Iau pe... Vreau să iau pe Shelly. Skin-ul ăsta fain. Hai să dăm pe asta. E? Mai sunt? Poți câștiga skin-ul Nita, Shelly. Ești prost. Mamă, prost. Cum să nu-i dau? Îi dau! Ia să vedem care-i treaba aici. Mamă, ce fain. Bă, să văd ce rău, prea entuziasmat. Bă, am și ultă. Uite, un stat de ăla. Nu! Acum, repede! Am asta? Ce? Gol! Yes! Am dat gol. Pentru golul ăsta dați un like acolo. Nu am viață. Shit. Ce să nu fac viața. Răule mie. Yes. E mingea. Acum du-te. Mamă, dacă dă gol. Yes! Am câștigat. Oh, un mare like pentru acest win. Ok, hai să dăm. Ok. Mamă, ce șmecher. Îți dă token sau cum se cheamă? Ia fiți antrenă aici. Deschidem în episodul de astăzi chesturi. Că nu am starul la el. Ok. Se pare că îți dă un star ei. Hai să vedem ce este free pe shop. Data trecută mi-a picat un mega box. De asta, free. Ok. Pentru Rosa. Nu, cine știe. 1000 de bănuți, bă! Mamă, o să încerc să fac 1000 de bănuți pentru asta. Dar nu cred că vine cu... Hai să-i mai dau un match. Trebuie să fac o grămadă. Deci trebuie să am 9 win-uri. Deci am primul, al doilea, al treilea, al patrulea, al cincilea, al șaselea. Ok. Bun, hai să-i dăm. Și poate îl luăm pe Bull. Încercăm să luăm pe Bull. Văd că dacă jucăm ne dă și de astea. Și 300, 200, o să mai încerc eu să fac așa și data viitoare voi lua skin-ul lui Bull pe albastru. Ok, avem 25. Mamă, ce șmecherui.
Benita. Mamă, asta e 30. Mamă, deci ce fain ar fi să-mi pice încă 5 de alea și iau. Asta e primul. What? Mamă, ce fain e. Bă, ce skin. Vreau și eu toate skin-urile alea. Hai să-i dăm meci. Pa! Văd că și el e bună pe modul ăsta de joc. Chiar e bună. Hai să-i dăm. Mă, e normal. Iute, bă! Sunt puțin aici, vine spre asta și pam, pam. Yes. Ok. Nu. Bine. Și. Nu înviață. Nu. Acum, repede, unde e mingea? Mingea! Dă-i repede. Bine! Yes! Bine, mă, bine! Ok. E mingea? Nu. Te rog, ajutor. Omoră-l. Și? Faci. Hai de car. Let's go get him. Scurtă-te. Acum. Și. Eu. Acum. Dă-i. Du-te și. Yes! Am câștigat și de data asta. Bă, dar e chiar șmecher skin-ul ăsta. Brawlerul ăsta, am uitat cum o cheamă. Bling. Ok. Let's do this. Să vină bănetul! Dar cum o cheamă? Amy sau... Nu mai țin minte așa... Max... Sandy, bă... Ames, bă, Ames. Ok, la sfârșitul episodului de azi vom deschide și cele două chesturi. Boxuri. Chesturi. Dar... să-i mai dăm un meci? Hai să-i mai dăm un meci. Sau hai să le dăm pe toate să câștigăm skin-ul ăla. Deci... vom juca numai modul ăsta. Mamă, Frank. Mersi pentru viață, Poco is loco. Du-te! L-a înghețat. Măcar am... Nu, nicio! Dă-o departe! Dă-i! Nu! Bine! Acum vin eu! Nu! Bă, nu mai greu cu Frank. Bă, dar m-a omorât imediat. Nu fă de astea. No. Bă, what the fuck, mă omoară? Nu, frate, dar nu corect. De ce? Se pare că am pierdut de data asta. Dar noi avem... trebuie să nu pierde 4 ore. Oh, shit. Hai să jucăm și al mod. Solo showdown.
Așa. Cu cine să jucăm? Hai cu Rico. Ok, jucăm cu Rico. Baby. Ok. Nu cum am numărul 2 brawler, am fost prea concentrat și nu am zis nimic. Uite și pe Darly. Hei Darly, vină încoa. Și. Ultima. Ulta am dat aiurea. Nu, a fugit Darly. Dacă ai trinceră. Dar eu mor pe amândoi. Gata. Ce easy a fost meciul. Chiar îmi place partea asta cu... chiar îmi merge. Ok, hai să vedem și... unde-i celălalt? Ăsta, am dat numai pe lângă. Încă o dată? Mai aproape? Nici mai... mi-am folosit ulta sau ceva. Ok. Bun. Hai să deschidem și niște chesturi. Avem acolo un start token. Dăm exit. Să deschidem și boxurile astea. Și încheiem și noi video aici. Hai să deschidem prima dată astea mici. Sunt două. Sper să-mi pice ceva. Sper. În tot sufletul să-mi pice ceva. Măcar de niște gemuri. Bă, dar nimic. Yes, 3 gemuri. Mai trebuie 2. Poate mă brawlerul. Hai, te rog. Se pare că nimic nu a vrut să... Vreau și eu un brawler. Nu. Dar asta-i. N-am eu norocul ăsta prea mult. Prea mare. Așa că cam atât cu acest episod. Eu am fost Sebi. Nu uitați să dați acolo un like. Uite un like aici. Like. Și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!